Numele meu este Cristina Tăbărcă, sunt kinetoterapeut cu experiență în recuperarea pediatrică de mai bine de 12 ani. Am înființat propria clinică de recuperare pediatrică, Cosmoterapii. De-a lungul anilor am acumulat câteva cunoștințe în recuperarea, cursuri de formare profesională, sunt terapeut Voita, terapeut Jot, terapeut mânării în formare, absolvent de terapie neurofeedback ILF și terapie respiratorie Guy Pöxer. Am ales cursul neurofeedback ILF întrucât în anul 2023, coachul meu, Cosmina Grigore, mi-a recomandat această terapie pentru un eveniment pe care îl aveam în viața mea. Atunci am luat prima oară contact cu neurofeedback-ul și m-a ajutat foarte mult în dezvoltarea personală. Ulterior, în practica medicală pe care o am, întâmpinând anumite probleme sau dificultăți în terapii, m-am gândit că asta ar putea fi o opțiune foarte bună, oportunitate pentru mine, pentru a aduce un plus de valoare în ceea ce fac. Experiența pe care am trăit-o aici a fost intensă. M-a ajutat să descoper, să-mi dau seama că asta poate să fie un nucleu important în dezvoltarea mea profesională. Am ales Neurofeedback România pentru că m-am documentat foarte bine. Am citit diferențele între alte tipuri de terapii de neurofeedback și combinând rezultatul pe care l-am avut personal cu informațiile pe care mi le-am luat, am considerat că asta este o variantă cea mai